Muzeul Jim Thompson, 250 de baht biletul de intrare, nu merită sub nicio formă. Bangkonian Museum. Mult mai fain ca la casa aia de dimineață la Jim Thompson sau cum se chema. De ce faci poză? Nu-ți fac poză. Dar? Filmez. De ce? Aștept să zici ceva legat de Buddha de aur. Intrarea în cartierul chinezesc arată chiar super mișto, exact așa ca în filme, cu toate semnele alea. Începem o nouă zi în Bangkok. Astăzi avem un plan să vizităm vreo două muzee și nu orice fel de muzee, deci nu sunt muzee din acelea clasice, sunt niște muzee mai speciale, să le zic așa un pic, pentru că ar trebui să ne arate un pic mai mult despre cultura și tradițiile de aici, din Thailanda. Iar spre finalul zilei, zic eu că o să dăm o fugă inclusiv prin Chinatown, să vedem și pe acolo care este atmosfera, ce găsim de cumpărat. Sunt convins că o să găsim toate prostiile, prostiuțele și chinezăriile. Asta în mare, ne vedem un pic mai încolo. Am coborât din autobuz și acum mergem către Jim Thompson's House. Un fost om de afaceri american care s-a îmbogățit făcând comerț cu mătase aici în Thailanda. Tot atunci el și-a cumpărat aici o proprietate pe marginea unuia din canalele, din multitudinea de canale care străbate Bangkokul, pentru a-și putea expune toate operele de artă pe care le-a strâns, pentru că era pasionat de opere de artă, mai ales artă thailandeză. Cu timpul, casa aceasta a fost transformată în muzeu, iar noi mergem acum să-l vizităm. Da, Muzeul Jim Thompson, 250 de baht biletul de intrare, nu merită sub nicio formă. E frumoasă casa, domeniul, ca să zic așa, e frumoasă curtea, grădina, dar înăuntru, ok, găsești câteva lucruri, să zic așa, despre modă și câteva... Da, sunt interesante magazinele, au câteva magazine de prezentare ale articolelor vestimentare lucrate de designer, creator, da. designer, da. Sunt interesante, de la prețuri exorbitante, părerea mea, foarte, foarte scumpe. Deci o pereche de short de baie era 4500 de baht, aia înseamnă 1000 de baht sunt 27 de dolari. de euro. Așa, de euro, aproape 100 de... Da. 100 și ceva, 100 și ceva de euro, o pereche de pantaloni de baie. Tricouri pe la 150 de 1500 de baht, adică vreo 30 și ceva, 40 cred că de euro, oricum prețuri foarte, foarte mari și da, calitatea era ok, materialele erau faine, da. Erau ok, erau multe articole din mătase, foarte fine și
lucrate foarte frumos. Clar, se vede mâna de designer, să spun așa, dar sincer, cel puțin nu e pentru noi, nu pe gustul nostru, să zicem, elegant. Și muzeul nu... E frumos prin curte și atât. Una peste alta nu prea merită. Către următorul muzeu, Banconian Museum. Un muzeu un pic mai diferit, un muzeu deschis în anul 2004, care ne arată care era viața în Bangkok, viața tailandezilor, înainte și după cel de-al doilea război mondial, deci între anii 1937 și 1950. Micuț, dar drăguț în același timp. Mi-a plăcut foarte mult atmosfera dinăuntru. Era de fapt o casă veche de probabil spre 100 de ani de aici din vechiul Bangkok. Și da, te rupea cumva de atmosfera asta de nebunie, de oraș, de agitație, de modernism și te transpunea cumva în vremurile alea vechi, faine. Nu am plătit la intrare, acum nu știu, care probabil era vreo chestie, că e gratuit zilele astea sau o chestie de genul ăsta, oamenii dinăuntru super de treabă, totul foarte bine păstrat, mobila, casele de fapt, pentru că era vorba de casa unui fost doctor care a trăit aici cu familia lui și cu mama lui, din ce am înțeles, noi așa ce am putut să traducem pe acolo. Ce nu mi-a plăcut era că multe chestii nu erau neapărat scrise și în engleză și nu le înțelegeai. De exemplu, pozele și ele nu erau traduse și în engleză. Nu scria peste tot. Era foarte fain că avea cabinetul chiar într-una dintre case și am fi vrut să citim un pic mai mult despre ustensile, despre, nu știu, activitatea lui, camera lui, unde era efectiv locul lui. Doar prin intuiție ne-am dat seama de una de alta. Oricum, per total, foarte fain, merită venit și dacă ai fi fost să plătești biletul, sunt convins că n-ar fi costat foarte mult. Mult mai fain ca la casa aia de dimineață la Jim Thompson sau cum se chema. Da, pentru că aici era chiar o poveste, aici era așa cu suflet, mai intim, de familie. Acolo era cumva mai comercial, mai... Da, acolo era chiar foarte comercial. Fain, chiar mișto. Bun, mergem să mâncăm ceva acum, pentru că ne e foame și vedem după aia ce facem mai departe. Templul este considerat ca mănăstire regală de gradul al doilea și este cunoscut ca punctul de început al vizitării cartierului chinezesc. Este foarte recunoscut în lume pentru că adăpostește statuia lui Buddha, veche de peste 700 de ani, cea mai veche statuie din lume. Aceasta are o greutate de aproximativ 5,5 tone și este înaltă de 3 metri. Inițial, statuia a fost acoperită cu tencuială pentru a o oferi de hoți, aurul fiind descoperit după ce tencuiala a început încet să cadă. De ce faci poză? Nu-ți fac poză. Dar? Filmez. De ce? Aștept să zici ceva. Legat de Buddha de aur. Vai, ești culme. Templu, într-adevăr, destul de mic față de tot ce am văzut până acum, cu curți impresionante, cu imagini spectaculoase, cu parcuri. Tot ce vreau să spun este că prețul este foarte mare, doar pentru că avem statuia lui Buddha cea mai veche și cea mai mare din lume. Nu pot să zic neapărat că a meritat. Este de aur, într-adevăr, dar... E cea mai veche și cea mai mare de aur, nu e?
Ne îndreptăm spre intrarea în cartierul chinezesc. Arată chiar super mișto, exact așa ca în filme, cu toate semnele alea chinezești. Foarte fain. Gata cu cartierul chinezesc și gata încă o zi. Am cumpărat și ceva chestiuțe. În total vreo 7 tricouri, 4 pentru mine, 3 pentru ea. Niște agrafe de prins părul, Un preș de ușă, de intrare. ventilator de birou din ăla mic. Am mâncat și niște prăjiturele. Exact, niște prăjiturele tradiționale chinezești. A fost fain ca experiență așa. Per total, cât am cheltuit? Undeva 1000 și ceva de bahi, adică 150 până în 200 de lei cu totul. Cam asta e suma pe care am lăsat-o, decartat-o astăzi prin piață. Da, găsești chestii interesante și la prețuri bune, mici, aș putea spune. Cam asta cu ziua de astăzi, ne vedem mâine. Mâine ne așteaptă o altă aventură, mâine plecăm din Bangkok. Până atunci, numai bine!